Veniți la Târgul Național de Îmbrăcăminte și Încălțăminte Expo Moda Events în perioada 14-18 februarie la Central Plața Bacău. Colecția de primăvară 2018 la cele mai bune prețuri. Îmbrăcăminte, încălțăminte, articole din piele și blană, marochinărie, produse pentru copii, bijuterii și artizanat. Numai între 14 și 18 februarie la Central Plața Bacău. Văzând că fetele sale mari îl iubesc ca mierea și ca zahărul, împăratul socoti că nu poate fi o iubire mai dulce. Dar o întrebă și pe cea mică. Cum mă iubești tu, fata mea? Cum iubesc produsele TCE, tată. TCE 3 Brazi schimbă povestea cu bunătăți proaspete din carne și lapte. Vino în magazinul TCE 3 Brazi din orașul tău și surprinde prospețimea produselor aduse direct de la fermă. E vremea sărbătorilor, a cadourilor mult așteptate și a veștilor minunate. Una dintre veștile bune vine de la Eurolook Trans Suceava. Angajăm mecanici auto pentru depanări și șoferi în comunitate cu permis categoria C+E și atestat ADR. Salarii motivat și bonusuri pe măsura așteptărilor. Detalii la 0755 522 522. Eurolook Trans Suceava are darul de a te bucura și de a-ți ura sărbători fericite, drumuri bune și să-ți meargă de minune și în noul an. Filsam, excelența preparatelor din carne, produce și distribuie în Moldova, Dobrogea, Muntenia, Oltenia și Banat, o gamă bogată de preparate din carne, lactate și produse congelate de pasăre și pește. www.filsam.ro. Intră pe facebook.com/KissFM România. Nice! Scroll up, scroll down, muzică nouă, chestii funny, cool stuff. Știi ce zic, știi ce zic, știi ce zic. Octobers. You'll hear the